Ministerul Mediului a primit un laborator mobil pentru expertiza nucleară. Autospeciala, care este o premieră pentru țara noastră, va contribui la depistarea substanțelor radioactive periculoase. Echipamentul a fost obținut prin asistența tehnică acordată de către Comisia Europeană. Laboratorul mobil pentru expertiza nucleară este dotat cu echipament de măsurare și detecție a radiațiilor ionizate. Acesta va contribui la diminuarea cazurilor criminalistice nucleare. Este un spectrometru portabil, un spectrometru gamma, deci el, misiunea dânsului, identificarea, adică mai precis căutarea, identificarea și prelucrarea informației date de un anumit material radioactiv. Noi îi numim radionuclizi. Prin intermediul funcției de căutare, deci, vedeți pe ecran un anumit grafic. Dacă în jurul acestei instalații sau acestui dozimetru se află oricareva sursă, aici este sursă radioactivă slabă, o să vedeți cum reacționează echipamentul. Vedeți, deja a reacționat. Aceste laboratoare ne ajută să identificăm aceste abateri, să vinim și să identificăm aceste surse, chiar dacă aceste surse sunt surse orfane, și să luăm măsurile necesare. De asemenea, cu ajutorul acestui laborator mobil va fi contracarat și combătut traficul ilicit cu materiale nucleare sau radioactive și va fi minimalizat pericolul de utilizare a armelor nucleare sau radiologice. Totodată, specialiștii moldoveni au primit cursuri de instruire de la experții din domeniu. Colaborăm pentru combaterea traficului ilicit de diferite produse, inclusiv nucleare. Acest domeniu este un pericol foarte mare pentru regiune, dar și la nivel global. Noi suntem mândri pentru că Comisia Europeană a donat acest laborator minunat, care este unul pentru a descoperi și a preveni diverse activități ilicite. Costul asistenței acordate de către Comisia Europeană este de circa 350.000 de euro. Menționăm că în perioada 2010-2011, în țara noastră, au fost înregistrate două tentative de trafic ilicit cu material nuclear.